Hei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la al doilea vlog de pe acest canal. Păi, sunt în mașină pentru că părinții mei au fost, sunt puțin în Kaufland, dar uitați chiar acolo. Așa și, da, eu sunt puțin cam răcit și s-a dus maică mea să-mi ia niște covrige și niște nectarine să mănânc. Și, da, ce să zic, să vă abonați, să dați subscribe, să dați like și tot ce mai vreți voi. Lăsați în comentarii ce jocuri ați vrea voi să fac eu. Need for Speed Most Wanted. Nu cred că o să fac. O să mă bazez mai mult pe, cum v-am zis în primul meu vlog, o să mă bazez mai mult pe jocuri pe browser. O să fac și o serie de GTA, s-ar putea să facem, s-ar putea să facem Use Your Daddy și The Forest. Da, o să ne jucăm multiplayer cu o fată. Aveți linkul canalul următoare pe ecran. Dar hai să vă zic cum se numește. Eu n-am găsit-o, am căutat-o să mă abonez la ea, dar n-am putut. Asta cum se cheamă? Minecraft Gaming, așa să scrieți. România cu râmare. Da, și ce să vă mai zic? Nu știu. Cam atâta. La revedere!